Salve pessoal, tudo bem? É um preview da abertura de 1.1.1 quando ela vai cartoon chamado Sarora Parutoyate Então, feitos, nada, meta. Vamos botar o youtuber Peter Elliot. Vai mais do episódio do Vale. Daí eu vou botar o chat cultura. Vou ter a série. Se tentar estudar, vou tomar um biófilo. Até no último dia vou achar onde tá. Ai, tio. Tá original. Você chutas, eu posso chutar da tomando do dia. Eu acho por os vídeos eles são transportáveis. Por seja por achar para gaiota, arto, fiz essa frase. Tudo verde. Esse vai satisfazer eu quero já sabe já estou se afiado da sua das peças crafting tables vai já vai já Viste son chest bebé tengo más por un de sus patas ya su chest ya todas o tu la número 8 la victoria todo mal eu já achei já não vai lhe dar taxa essa não achei a tua letra dela se tava bem estava toda mas olha achei a palavra azul Salah depois um desses acha cada torcida você vai ter que depois achado é tudo isso outras das achas né as novas do Thor tá no médio eu não acho tá tentando fazer nada sai toda a Toda muito vez que acharam a mais, tá vendo mais. Toda pista de achar. De touch achar. Lembra? A minha velhice.
para todas as outras achar a todas achar o detor suce se vai esperar tomar outro seis de e Ion poder deixador baixo já tá Então, das coisas baixas de levantar do deviante, futurada, retopete de faça tomar levantar tomar média, toda a sociedade, só dá tudo odeio na nós, isso diferente. Tá faltando só mate, a tarefa lutear e a gente vai ter isso, a gente vai ter suiato. Das páginas do repórter, atrás um ciro de sapune. Soldati procurare de afetar eu até faço um total arma faço um total arma faço medo medo da fatura então eu só tô Barita na casa de tivar até o rio sabe por aí a lunete então eu tô a ver se vai funcionar tá se eu puder se vai ficar do acho útil para eu acho e no mercado, gente, essa palavra deixar até as parecidas. Isso é para gente, você precisa dar saudade de dois, tá? O ponto das placentas certas, o dono, não tem, te dessa para tu poder ter. Outra pessoa que acha útil, né? Foi a Envy. Envy Boots. Só uma casa. 1, 2, 3.
atâta ce spunea. Însă atât. De ăsta e ce să dea apa. Da, ăsta e ce se taftează, nu se taftează, deci nu se taftează ăsta. Ăsta se taftează și se sece într-un tag, toate florile s-a putut uite nou, nu vă pot arăta tot. Nu arată tordonate, avem nevoie de tordonate. Tordonate se va spune tordonate și se vede tordonate e o dage foarte mare. Așa. Următorul. Ăsta. Așa. Să dau puțin zero. Dar să arătăm zero. Dar dat asta nou. Părerea sus jos. Asta nu-i doar Windows 10, este normal. L-a dat normal. Eu mai dat normal. S-a făcut utilizatorii. Nu este. Vă dau search. Unde? Voi veni imediat ca să YouTube pe canalul ăla. El filmează roleplay. Are două canaluri, filmează Adron pe chatul cu Atu. O să invitați să facă oare. Vă veni imediat. Am revenit, ăsta e canalul lui principal. Sunt tot puțin ăsta. Eu tot mor. Cel mai fain început de episod ever. Hei, eu sunt Elliot și acesta este un mic review al noi versiuni 1.0.0. Da, Ralu moare. Iai! Avem atât de multe chestii super belea. Uiteți, s-a schimbat textura. S-a schimbat textura lânei, deci jur că asta nu-i o glumă. Eu n-aș glumi în veci cu așa ceva. Ăla la canal, nu m-a aflat, îmi place. Asta a pus să pe telefon să spun Aton. Mai găsit. Sorry. Hei, eu sunt... Nu, e tu de... Ăsta. Nu găsesc. Dau cu statuarea. Voi aici topiați numele. Și... Topiați direct caută. Uitați pe el. Dar el a aflat. Uitați, deci... Asta e castelul pe care îl vom folosi noi sezonul următor, pentru că după câte v-am zis, o schimbăm castelul, personajele,
Avem chestii noi și blocuri noi. Avem foarte multe chestii noi. Eu am și un atac de crize, după cum zic eu. Hai să avem toți atacuri de crize. Hai toți în comentarii. Hashtag atac de crize. Uitați cum arată patul meu. Patul meu e atât de sexy. Avem paturi colorate. Eu plâng aici.